Alături de mine este naturopatul și nutriționistul Diana Chistol. Bună, Diana! Salutare! Chiar îți mulțumesc pentru invitație. Cu mare drag, să știi că așteptam momentul să discutăm, să ne vedem. Ești o persoană care este foarte strâns legată de natură, de tot ce vine din natură, și în ceea ce ține de nutriție, dar și toată viața ta este cumva foarte conectată cu natura. Uite, astăzi în emisiune am vorbit anterior despre postul religios și am vorbit despre produsele care este bine să le introducem în această perioadă. Iar acum aș vrea să discutăm un pic și despre postul gândurilor sau comportamentul nostru în această perioadă, care este la fel de important. Ce este important să facem noi? La ce e important să ne gândim și de ce să ținem cont în această perioadă? Atunci când vorbim despre post, de fapt este o legătură, așa, în tandem, corp, minte, suflet. Și da, într-adevăr, trebuie să avem grijă la emoțiile noastre, la gândurile noastre. Ce este primul, da? Gândul, cuvântul și după asta noi practic ne creăm realitatea noastră cu ajutorul gândurilor și cuvintelor. Știi, ideea este că dacă, de exemplu, gândim, încă mai putem să salvăm situația, dar dacă am spus acest cuvânt, avem două variante, să devenim sclavul cuvântului sau stăpânul cuvântului. Și automat, acel cuvânt care poate are o conotație negativă va deveni realitatea ta. De aceea, în această perioadă sfântă, sacră, spuneți-i cum vreți voi, chiar este necesar să gândim foarte frumos, foarte pozitiv, să facem fapte bune, să aducem această iubire și să manifestăm, de fapt, iubirea aici. Da? Pentru că postul nu este doar despre ce mâncăm. Este despre ceea ce prezentăm noi oamenilor, despre ceea ce dăm noi. Și noi cu adevărat putem să postim, să ținem acest post atunci când aducem bunăstare, armonie, pace, iubire. Da? Noi să fim acel soare aici pe pământ. Noi să aducem soarele în ziua de post. Foarte frumos spus. Mulțumesc. Iată, pentru cei de acasă care nu cunosc, aș vrea să le spun un pic și să le spui și tu despre tine. De fapt, noi vorbim despre post. Diana, de fapt, ține post 24 din 24, exact. 7 zile pe săptămână, 12 luni pe an. Pentru că tu, hai să explică de fapt tu ce fel de alimentație ai. Eu, de fapt, am o alimentație frugivoră ro-vegană, dar ca să fie mai simplu, o alimentație bazată pe fructe, semințe și, practic, totul bazat pe crudități. Deci așa, nu ca să este fie mai prelucrat. simplu. Da, totul este bazat pe crudități și este foarte simplu să trăiești așa. Deși multora le pare imposibil. Foarte sănătos, foarte simplu, foarte ușor și de altfel... E simplu că nu gătești, nu? Da. Practic totul e gata din natură, uite, așa cum este. Putem să mâncăm chiar și acum. Asta probabil e și dejun și prânz și aș cină putea pentru să-mi tine. imaginez că aici, da, să știi că eu aici aș putea să mănânc chiar 2 zile. Și totodată aș vrea să le spun și celor de acasă un lucru care pe mine m-a uimit și pe mulți, de fapt, îi uimește, că tu uneori ții perioade de chiar și 12 zile în care nu mănânci absolut nimic. Dar bei apă? Exact. Depinde. Uite, a fost o perioadă în care am ținut 12 zile pe apă. De fapt, dintre aceste 12 zile, 4 au fost și fără apă. Da? În funcție de pregătirea corpului. Aici iarăși trebuie să menționăm că este necesar să pregătim corpul pentru asta. Da? Și uite, din acest motiv eu consider că postul ar trebui, anume postul mental, ar trebui să fie zi de zi, pentru că alimentar deja, automat acum cu toții tindem să mâncăm mai sănătos, undeva să mâncăm mai vegan, mai vegetarian și așa, dar când este vorba de un post religios, atunci haideți să ne gândim la postul minții. Da, ce gânduri generăm noi? Cu ce venim noi aici și ce aducem noi oamenilor? De la noi începe totul, de la noi începe schimbarea, de la noi începe energia, vibrația și tot așa mai departe. Așa că postul alimentar, uite, este simplu în cazul meu, postul mental la fel, dar vreau să-l promovăm tot mai mult. Iată, un alt lucru pe care nu știu dacă îl cunoaște multă lume despre tine este faptul că tu de fapt nu ești aici, deși ești moldoveancă, da. Ești stabilită la Paris de mai mulți ani. Exact. Și aici îmi vine o altă întrebare. Parisul este acel oraș care ți se asociază cu cele mai gastronomice preparate, cele mai delicioase bucate. Nu te tentează, fiind la tot pasul, aceste bucate interesante acolo? Eu când am ajuns în Paris deja nu consumam unele produse, așa că practic eu n-am savurat vestitele croissante și tot așa brânzeturi. Deci pentru mine este foarte simplu, eu o fac foarte conștient, corpul meu știe foarte bine ce am eu de făcut și atunci când tu faci conștient, pofte nu există.
Nu există, pentru că pentru mine energia mea nu vine din alimentație. Energia mea vine din rugăciuni, din gânduri și multe alte lucruri frumoase pe care eu pot să le fac aici pe pământ. Alimentația, practic, ne ajută uneori să ne mințim, să ne gândim că, uite, dacă mâncăm așa, avem energie. Nu e adevărat. Încercați meditațiile, rugăciunile și uite, de aici ar putea să vină energia voastră cu adevărat. De fapt, conectarea cu Dumnezeu, mai bine spus. Știi, este foarte important să le spunem celor care ne urmăresc că regimul acesta și stilul ăsta de viață pe care îl ai tu, care este de fapt un stil complex bazat și pe o nutriție foarte restrictivă, dar în același timp care pentru tine este foarte simplă, da? Gândurile, tot ce reprezinți tu este un proces este un rezultat la care ai ajuns într-un timp destul de lung, adică este foarte important lucrurile să se facă treptat. Categoric. Și nu pentru fiecare este acest stil de viață, adică nu vă apucați să faceți lucruri pentru care nu sunteți pregătiți. Da. Eu te admir și ce pot să zic, mi se pare wow să poți în lumea în care, în timpurile în care trăim, în care toată lumea funcționează doar cu cafea sau seara se relaxează cu un pahar de vin roșu și cu bucată de cașcaval, să zicem, tu ești omul care nu consumă cafea, nu consumă alcool, nu consumă produse de origine animală și nici măcar produsele prelucrate termic. Exact. Dar ai menționat foarte, foarte bine. Într-adevăr, avem nevoie de timp să ajungem la acest parcurs și haideți să o facem conștient, nu pentru că este la modă sau că a spus cineva. Da? Mai întâi trebuie să înțelegem de ce ne dorim să facem asta, apelăm la un specialist și în felul acesta putem să ajungem la o destinație, da, sănătoasă. Pentru că, într-adevăr, alimentația conștientă contează foarte mult. Și în natură, până la urmă, găsim practic răspunsul la orice întrebare pe care o avem, nu? Nu aici am venit, natura este cea care ne menține pe noi aici. Hai să venim și cu un mesaj pentru cei care ne urmăresc. Fiind acum în perioada postului, am vorbit despre gânduri bune. Poate e cazul să venim și cu un mesaj de spiritualitate, de calmitate, de a ne gândi mai mult la dezvoltarea noastră, da? Și nu dezvoltarea fizică, dar cea spirituală, la faptul că poate citim mai mult, poate, cum zici tu, ne rugăm mai mult, poate vorbim cu cei apropiați mai mult. Care ar fi mesajul tău? Știi, uite, acum noi ar trebui să manifestăm această iubire în noi, această armonie în noi și, practic, ai spus corect, să ne apropiem de cei dragi mai mult, să iubim mai mult, să le dăruim iubire mai multă. Noi să ne iubim, în noi să găsim iubirea asta de sine. Cum o să o găsim? Bineînțeles, prin rugăciuni, prin conectarea asta cu divinitatea, Dumnezeu absolut, spuneți-i cum vreți voi. Important este să vă conectați cu voi, să vă întoarceți acasă, să vă regăsiți cât mai mult. Pentru că în rutina asta de alergătură, astăzi la muncă, mâine cu copilul, grădiniță și așa, dar găsește acele 5 minute pentru tine, stai doar tu cu tine. Întoarce-te la tine acasă. Cam despre asta ar fi vorba. Și uite, acum chiar și energia ne ajută, da? Postul ăsta are o energie puternică asupra noastră și despre asta este vorba. Vă ajută ca voi să vă conectați cu voi, să vă întoarceți acasă și să manifestați această bunătate care există în voi. Haideți să fim mai buni! Hai să fim mai buni, mai conștienți, mai răbdători, mai calmi și mai pozitiv, cu gânduri bune până Categoric, așa este. Eu îți mulțumesc tare mult. Am făcut așa un schimb pozitiv de energie și în continuare le propun celor care ne urmăresc să vadă un reportaj în care gătim o rețetă, pentru că Diana mănâncă fructe, dar totodată mai știe ea și niște rețete care sunt foarte folositoare. Aflăm în continuare despre ce e vorba. Salutare! Astăzi o să facem un terci super sănătos, apropo, în premieră, pentru că eu chiar nu de mult l-am inventat și tot mă gândeam cum să-l arăt acolo, așa că special pentru voi, astăzi terciul magic. Pentru acest terci avem nevoie de semințe de chia. Aici eu am hidratat un mix de semințe. Am pus așa, susan, mac și in. Deci toate aceste semințe le-am hidratat, semințele de chia la fel le-am hidratat și acum o să-l facem împreună cu acest lapte vegetal și anume lapte de migdale. Voi puteți să-l faceți acasă sau îl procurați. Deci, o să punem așa, 3 lingurițe de semințe de chia. Trebuie hidratate peste noapte, da? Ca să se activeze enzimele. La toate semințele
este obligatoriu să le hidratați peste noapte. Din acest mix de semințe puteți să puneți mai mult. Semințele de susan sunt bogate în calciu. Din acest motiv noi să punem un pic mai mult semințe de susan, da? Și semințele de yin. Ele sunt bogate în omega-3, omega-6 și încă ceva, am uitat să menționez, eu am mai adăugat aici și câteva semințe de dovleac, da? Care iarăși sunt super sănătoase, mai ales în această perioadă de primăvară, sunt super benefice pentru copii. Da? Sunt împotriva paraziților, deci este necesar în perioada asta de primăvară. Ok, mai departe, eu o să adaug o banană, 2 căpșuni, dar voi puteți să faceți și fără sau dacă doriți le puteți înlocui cu afine sau mure, pentru că o să fie la fel foarte gustoase, și lapte vegetal, în jur de 50-60 de mililitri de lapte vegetal. La fel puteți să utilizați și laptele de cocos, vă garantez un gust minunat și putem să adăugăm și miere, pentru iubitorii de dulce puteți să puneți mai multă miere. Eu prefer în jur de o linguriță jumate. Toată această minunăție o blenduim sau o mixăm cu multă dragoste, cu multă iubire. După ce am mixat terciul nostru cu multă iubire, o să adăugăm fructe. Și acum avem un super terci cu multe beneficii pentru voi, pentru toată familia și în special pentru copiii voștri. Uite, așa puteți să alentați copiii mult mai sănătos și mult mai gustos. Poftă mare!